Merge? Să-i dăm rapid, că Ok. e 50%. Hei, în sfârșit suntem înapoi pe YouTube și după cum vedeți din titlu, motivul pentru care am lipsit foarte mult de aici este pentru că așteptăm încă un bebe. Da. Și primul trimestru a fost groaznic. Mi se pare că a fost mult mai rău decât în prima sarcină cu Mia. Păi, mai dificil, cu siguranță. A fost mai dificil din cauza lui Mia, dar gen mai rău pentru corpul meu. Da. Adică nu că din cauza lui Mia, doar din cauza că mai avem încă un copil Da. pe care trebuie să-l creștem în timp ce și ea e însărcinată. Da. Și am spus că în acest video o să vă arătăm și cum am aflat, reacția noastră. Înainte să vă arătăm acele clipulețe, vreau să vă spun că am încercat destul de mult pentru bebele astea și am făcut multe teste, așa că o să le pun filmările aici să le vedeți pe toate, să vedeți the journey și apoi o să și răspundem la întrebările voastre. Ok, este timpul să fac un test. Adică nu este timpul, de fapt este mult mai devreme, dar eu am simptome. Așa că am spus că iau unul din acesta super ieftin, pentru că are și două în pachet și să văd dacă ăsta iasă pozitiv. O să mai cumpăr unul, desigur, mai scump, să avem confirmare, dar vreau să fac unul din ăsta ieftin, să văd, pentru că am simptome. Deci cum ai? Cum ai? Ce ai făcut aici? Nu te cred! Wow! Oh, Bobby! I need to wait for 5 minutes though, I don't know. Let's leave it there. Oh, you're gonna have a sibling. Is it real? No. Well, the thank you line finally got more solid. Bobby, you're gonna have a little sibling. You're gonna have a little sibling. You ready? You ready for a little sibling? A little brother or sister? I'm gonna take my phone Wow, off. but is it really real? I don't know. Wow. Nu, am vrut să aștept să ne uităm împreună și a apărut instant. Wow. Gen, a apărut serios? instant, nu am apucat să-l iau de acolo, că zice să aștept 5 minute să citești rezultatul și nici l-am pus jos și au fost 2 direct. I don't know, I'm pregnant. Cat, Bobby. You don't know what's going on. We probably just found out you're gonna have a brother or sister. Should we repaint the A room? little sibling. It's a boy? Already? Wow. I love it. Miau, I'm miau. so happy. Ai, mama, da, mama e acolo cu tata. So... We're gonna have another baby. You're gonna have a sibling. Baby, câte teste am făcut? E al treilea. Că ați văzut reacția noastră. Să explic puțin ce se întâmpla acolo, că Paul a fost un pic mai șocat de linie decât de sarcină, că e pozitivă. Atâtea au venit cu atâtea teste și uite, eu văd o linie și eu nu vedeam nimic. Nu știu ce linii vedea ea. Da, penultimul test pe care l-am făcut, am citit pe tot felul de aplicații, vă dați seama, și toate ziceau că depinde de copil, de momentul în care îl faci, de dacă e prima sau a doua sarcină, o să poți vedea mai devreme sau mai târziu nivelul acela de HCG care cresc și alea practic îți arată pe bețișor dacă ești însărcinată sau nu. Și tot îmi ziceau că se vede mai repede la al doilea copil și eu tot încercam teste mult mai repede decât zicea pe pachetele alea să încerci. Și într-o seară am văzut o urmă de linie roz pe care o vedeam numai cu toate becurile aprinse și cu lanterna de la telefon. Și eu ziceam lui Paul, îi o liniuță aici, e foarte, foarte fainty, doar că trebuie să o vezi cu lanterna de la telefon și toate becurile aprinse.
tu ai zis nu-i nimic Eu nu acolo. vedeam nimic, absolut nimic. Și am zis, ok, și ceva, a doua zi dimineață, pentru că zic că se zice că nivelul de la HCG crește la 40 de ore sau 24 de ore, ceva de genul ăsta, de 10 ori, în 24 de ore, parcă așa era. I-am spus că, ok, mai mergi, mai cumperi un test. Eu fost rușine să merg deja la farmacie. La farmacie nu știu ce credeau cu mine, veneam zi după teste. I-am zis să mai merg o dată la farmacie și să mai ia încă un test. Să mai facem încă o dată și am așteptat până seara a doua zi pentru ca să fie intervalul ăla de ore trecute și să fiu sigură că au crescut nivelurile de HCG. Și când am făcut, nici măcar nu am apucat să închid testul ca să stau alea 5 minute să merg să-i arăt sau să vedem împreună. Direct cum l-am pus pe raft lângă mine, au fost 2 linii instant. Și atunci m-am dus și ți-am arătat și tu erai în cameră cu Mia și te jucai și tu erai The Line! Bobby, The Line! Oh, we have a baby, no, it's The Line! Da, eram mirat și de Da. Deci asta este felul în care noi am aflat de bebe și apoi ne-am dus și la control să verifice că nu ne mint testele și că liniile alea nu sunt fake. Și ne-a confirmat doctorul meu, Arina, că este într-adevăr bebe și de atunci tot așteptăm și tot crește și e mult mai ușor în trimestru 2. E foarte frustrant pentru că nu am nimic de purtat. Asta o să fie un alt video. Eu o să-i propun cum să ai haine de purtat când ești însărcinată. E imposibil, nimic nu e confortabil și dacă e confortabil ți frig, pentru că iară sunt însărcinată iarna. Ceea ce am încercat... Faci un video și vedem am dacă încercat să găsim o evit lucrul rezolvare. ăsta cu tot prețul. Da, și o să-mi spuneți și la întrebările voastre, pentru că am zis să fie și un Q&A, să fie puțin mai personal, pentru că am lipsit atât de mult timp de pe YouTube și să vă întreb și pe voi ce vreți să știți. Avem așa câteva întrebări. Ce spital vei alege pentru naștere? După cum știți, pentru prima naștere am ales Regina Maria și nu știm încă exact ce spital o să alegem. Ce știm 100% e că de data asta vreau ca tu să fii cu mine și asta nu mai este o condiție, adică gen, dacă tu nu ai fi, nu aș merge 100% la spitalul care nu te lasă. Da, adică vrei să fiu și eu neapărat și eu țin la asta, mai ales că nu mai suntem în pandemie și atunci de ce nu? Adică se poate. La premier ne gândim aici în Timișoara, ori în Constanța mai este o clinică, că avem și neamuri acolo și e o posibilitate care o considerăm, dar nu e nimic abătut în cuie. Da. Nici varianta de stat nu ar fi exclusă dacă ar lăsa partenerul. Adică orice variantă alegem, trebuie ca tu să fii acolo de data asta. Next, cum te simți în sarcină, parcurs sarcină tot la Regina Maria? După cum am spus, m-am simțit oribil în primul trimestru, pentru că pe lângă faptul că a fost greu și rău și greață, am avut noroc că nici în sarcina asta nu am vomitat, deci a fost doar o senzație așa de rău și de oboseală, dar a fost amplificat din cauza pentru că a trebuit să alerg după Mia toată ziua și să mă joc cu ea. Dar în trimestrul 2, fix cum am intrat în trimestrul 2, s-a schimbat totul și am început să uit că sunt însărcinată most of the time. Deci mă simt foarte bine. Și dacă parcurs sarcina tot la Regina Maria, nu o să o fac prin Regina Maria, ci doar cu doctorul meu, cu Arina Gui. La ea merg și ea are grijă și ea monitorizează sarcina. Are cabinet la Dr. Bran. Este și la premier, la Regina Maria. Da, lucrează și acolo, dar nu prin Regina Maria, nu. Nu, mergem la un cabinet privat, Dr. Bran, și acolo lucrează și ea. Și e în Dumbrăvița sau nu e chiar în Dumbrăvița? E în zona de Dumbrăvița. Dar nu, Regina Maria, mi s-au părut prea exagerate prețurile lor pentru parcurgerea sarcinii. A fost planificat bebe, știți sexul,
După cum am zis, da, am planificat și am încercat am făcut multe teste, sperând că vine mai repede, dar nu Cred că am încercat 6 luni. Aproape 6 Jumătate luni. de an, da. Știți sexul? Când am pus întrebările astea, nu știam sexul. L-am aflat ulterior din greșeală. Am fost la urgențe într-o seară dimineață foarte devreme pentru că am făcut toxinfecție alimentară. De aceea și video ăsta este acum și nu când am pus aceste întrebări pe Instagram. Pentru că a durat ceva să-mi revin și l-a verificat și pe bebe și a spus se vede foarte bine. Vreți să știți? Și am zis da. Deci o să facem un video în care vă zicem și vouă. Nu zicem aici? Nu. Nu? Bine. Cât de diferite sunt sarcinile? What do you say? Adică, părerea mea era că ți-e mult mai grea sarcina asta, dar s-ar putea să fie pur și simplu influențat de faptul că mai ai încă un copil de crescut și atunci nu mai ai atâta odihnă, alergi mult mai mult și cu ea, mai trebuie să o ții și în brațe și atunci nu mai ești atât de relaxată sau nu poți să te relaxezi pe cât puteai la prima sarcină când nu aveai atâtea responsabilități, adică puteai să stai liniștită dacă simțeai că mai trebuie să dormi sau ceva. Da, ai expus. Dar nu mai ai luxul ăsta acum. Mami. Ajung și eu cât pot, dar uneori n-ai ce face. Da, nu, Mia vrea foarte mult la mine în ultimul timp. Da. Da, dar legat de simptome, mie mi se pare că sunt destul de asemănătoare. Sper să nu am complicații în sarcina asta cum am avut cu Mia. Momentan totul arată bine, totul e sub control. Pe vremea asta, data trecută, aveam deja complicația cu Mia, deci sper că totul să fie bine. Dar la simptomologie... Știam cuvântul, acum nu mai știu cu siguranță. Simptomele mele sunt destul de asemănătoare, dar nivelul de oboseală e mult mai ridicat. Da. Cum te simți? Ce drăguț întrebările astea. V-am spus deja cum mă simt, destul de bine. Felicitări, bravo, a fost planificată sarcina cu ovulație, acid folic, etc. Sau s-a întâmplat pur și simplu? Nu, a fost planificată. Da. Ai luat ceva? Da, am luat acid folic. Nu am făcut teste de am făcut teste de ovulație. Am făcut teste de ovulație și acid folic am luat. Nu am luat mereu, pentru că după câteva teste negative m-am supărat și nu l-am mai luat, dar după aia am continuat iară să iau acid folic și da, nu a fost deloc ușor, nu s-a întâmplat pur și simplu cum s-a întâmplat la Mia și a fost foarte frustrant pentru noi, pentru că am avut impresia că așa o să fie la fiecare copil, gen, hai să facem un bebe, uite, mâine sunt însărcinată. No, it doesn't work like that all the time. Și acum înțeleg pe mămicile care încearcă de ani de zile, sunt unele care încearcă de 10 de ani de zile și mi se pare cel mai frustrant lucru din lumea asta. A fost oribil. Ai avut simptome de sarcină înainte să afli că de fapt ești însărcinată? După cât timp ți-ai făcut un test? V-am zis cu testele le-am făcut în fiecare zi. Da. Dar simptome înainte să afli că de fapt ești însărcinată. Mai știi câte simptome ți-am zis eu la toate testele negative? Ziceam, da. Nu știu cum la vârstă, parcă mi era un pic, nu, ceva, nu, sunt prea obosită. Și era tot test negativ. Ți-am zis odată, am mers la plimbare cu Mia, nu am putut să continui să merg pe stradă, sunt sigură însărcinată. Da. Și iară test negativ. Deci da. Dar am avut, chiar atunci la ultimul, când a fost pozitiv, am avut ceva simptome, dar nu mai știu exact ce era. Mai știi? Că era foarte ciudat. Nu mai știu, nu mai știu erau nici eu. prea multe. Cred că nu știu dacă mi-am notat, o să caut dacă am notițe, dar știu că m-am simțit foarte ciudat înainte de asta. Nu știu dacă era cu mirosul, cu gustul, ceva foarte ciudat a fost. Știu minte că era ceva ciudat, dar nu mai știu ce, pentru că erau foarte multe fake. Câți anișori are Mia? Mia are 1 an și 7 luni și o să aibă 2 ani și 1 lună când se naște bebe. Da. E băiețel sau fetiță? O să vă zicem. V-ați gândit la v-ați gândit la nume pentru bebe 2. Avem un nume, al doilea nume e bătut în cuie. O să spuneți vouă povestea, dacă Paul vrea. Dar pentru primul nume nu știm încă. Avem o listă pe care am avut-o și la Mia și ne tot uităm și tot adăugăm nume pe lista asta, dar nu avem încă un nume.
Crezi că vei face față cu 2 copii apropiați de vârstă? Vei avea ajutor din alte părți? Sper. Dacă vom face față, cu siguranță. Sunt alți oameni cu 10 copii și ori cu față. Dacă o să fie ușor, nu cred că o să fie ușor. Avem ajutor, avem pe părinții mei, sunt și părinții ei, toți stăm în același oraș. Ai mei chiar stau lângă noi. Cel mai mare ajutor îi maică ta, pentru că ea stă chiar lângă noi și în fiecare zi stă cu mine măcar o oră. Sper să poată să cu 2 măcar o oră. Cel puțin jumătate de oră. Continua să stea. Încă nu știm exact cum o să facem, dar sunt sigur că o să găsim o cale atâta timp cât cauți și vrei să faci posibil un lucru, reușești. Și dacă ai atitudinea potrivită... Și a mea ne pot ajuta în weekenduri. Da. O să reușim cumva. Trebuie și e tot mai ușor. Cu Mia e tot mai ușor. Adică ea, pe măsură ce crește, e tot mai ușor. De la, tu ziceai o chestie, că primul an trebuie să supraviețuiești. Da, să reziști un an. Reziști un an și pe aia totul e ok. Și așa e, primul an e mai greu. Și speranța mea e că, într-un fel, lucrurile vor fi într-o măsură mai ușor, că se vor avea unul pe altul. Când crește destul de mult, de 6 luni încolo. Și Mia se poate juca cu bebele uneori și asta o să o întrețină și nu mai trebuie noi mereu să o distrăm sau să... Da, am auzit mai multe mămici pe YouTube care ziceau că primul a fost cel mai greu și pe de la al doilea, al treilea și al patrulea a fost tot mai ușor, pentru că copiii se aveau reciproc și aveau mică comunitate. Da. Și era mult mai ușor să-i întreții, pentru că Mia acum e dependentă de timpul nostru. Adică noi trebuie să jucăm cu ea, să facem activități, să o implicăm, pentru că altfel se cam plictisește, adică se joacă singură, dar nu foarte mult. Da. Următoarea întrebare. Aștept clipul și la noi vine bebe numărul 2. Felicitări, ce drăguț. Îmi place când sunt mai multe fete însărcinate cu mine în același timp. E burtica diferită la această sarcină față de prima? Multă sănătate. Păi da, chiar e diferită. Nu știu dacă se vede, dar este mult mai mare. Da. Arina a spus că motivul pentru care la a doua sarcină burtica e mult mai evidentă și mai repede se vede. Diferența este pentru că peretele abdominal este deja mai elastic și uterul deja este și el elastic și e mult mai ușor să se extindă decât la primul. Când la prima sarcină totul e mult mai gros și se extinde mai greu. La a doua sarcină, mai ales că sunt așa de apropiate, corpul cumva reține și se extinde mult mai ușor, e mult mai... Așa că se vede mult mai tare. Adică acum, la 17 săptămâni, aproape 18, cum aș fi fost la Mia la 22 de săptămâni. Da. Am și poze de la Crăciunul trecut și după și era mult mai micuță. Asta e un pic mai, se vede mai tare. Și s-a văzut mult mai repede. Mult mai repede s-a văzut burtica aici. Bună, Xeni, ai făcut testele genetice în vreo sarcină, panoramă, nu știu ce aia, veracity, etc. Nu. Testele genetice în vreo sarcină. Nu am făcut teste genetice. Dacă știu bine și rețin bine, testele alea genetice sunt foaia aia mare și sunt prețurile extra. Erau foarte scumpe, fiecare test genetic. Am făcut morfologia de trimestrul întâi, în care îți spune despre sindromul Down și sindromul Edwards și Patau, parcă. Și am mai făcut niște teste suplimentare în prima sarcină, pentru că la Regina Maria ni le-a cerut. De data aceasta nu am făcut absolut nimic. Încă am făcut doar analizele de sarcină, să vedem dacă totul este ok legat de fier, calciu și așa mai departe. Dar nici măcar morfologia de trimestrul întâi nu am făcut-o în această sarcină, pentru că mi se pare irelevant. Adică dacă este vreo șansă ca bebele să aibă ceva anomalie, ceva simptom, nu este 100% sigur că chiar are, și dacă ar avea, noi nu am întrebat pe sarcină acum. Deci nu am decis să nu facem testele astea. Și sunt și foarte scumpe. Testele astea genetice, dacă ții bine minte, erau foarte, foarte scumpe. Era pe la 1000 de lei un test. Bun. Și să vedem dacă mai avem întrebări. Hei! Da, că s-a oprit aparatul chiar înainte de sfârșit, înainte de outro. Da, mulțumim de întrebări, au fost foarte faine și ne bucurăm că ne-ați pus întrebările. Sper să ne mai puneți întrebări. Da, foarte aici frumos din partea voastră. Comentarii sau pe Instagram, îi răspund oriunde îmi puneți întrebări.
Și da, mai ai ceva de zis? Eu nimic, mulțumesc că v-ați uitat. Și eu mulțumesc și nu uitați să dați un subscribe la acest canal de YouTube și un like acestui video pentru că promit că acum că mă simt mai bine o să facem din nou videouri săptămânal. Deci o să avem content înapoi pe YouTube. Poate să vii și tu în câteva. Și... Că pic. Ce? Pica telefonul. E greu cu telefonul, ce să faci? Poate vii tu în câteva videouri. Sure. Poate următorul o să fie cu gender reveal. Dacă de data asta genderul e corect. Noi așa sperăm că e corect. Noi vă pupăm și ne vedem data viitoare cu un video fain. Ciao. Bye!